Bine v-am regăsit la o nouă lecție. Astăzi vom vorbi despre sistemul financiar. Data trecută, sau de fapt în urmă cu mai multe lecții, am vorbit despre un alt sistem foarte important la nivel macroeconomic, sistemul monetar. Deci dacă ar fi să le punem cumva față în față, sistemul monetar, așa, și sistemul financiar. Ambele se ocupă practic de același obiect, și anume bani. E vorba de bani și aici, în sistemul monetar, și în sistemul financiar. Totuși, între ele există câteva diferențe definitorii. Sistemul monetar se ocupă în primul rând de banii ce servesc mijlocirii schimburilor sau banii văzuți ca un mijloc de schimb, un mijloc ce facilitează tranzacțiile între agenții economici. Sistemul monetar este condus de Banca Centrală. Banca Centrală este emitent al monedei unei țări. Pe orice bancnotă apare trecută emblema băncii centrale și de multe ori semnătura guvernatorului acesteia. Și vorbim despre banii ce servesc, așa cum am spus, repetăm, efectuării tranzacțiilor. Sistemul financiar, pe de altă parte, privește banii dintr-o altă perspectivă. Vedeți, denumirea este interesantă, începe cu fin. Fin, în franceză, înseamnă un final, da? Se termină. Și istoric, acest cuvânt era folosit atunci când o datorie era achitată. Se termina, practic, relația de îndatorare a debitorului față de creditor. Și atunci vă dați seama că financiar, finanțe, este un concept, termenul acesta financiar, unde banii devin generatori de randamente, de valoare. Banii în sine, banii nu mai sunt doar un mijloc de schimb, banii pot să creeze la rândul lor valoare. Deci imaginați-vă, odată vedem banii doar ca un intermediar care ajută la schimburi, iar apoi vedem banii, practic, ei sunt producători de venituri. Poți să trăiești, da? Poți să creezi mijloace de supraviețuire doar prin folosirea banilor. Aici este sistemul financiar. Bun. Mergem mai departe. Sistemul financiar. Ce observăm? Avem deficite de fonduri și surplusuri de fonduri. Și înțelegem esența noțiunii de finanțe. Printr-o activitate financiară, agenții economici ce dispun de un surplus de mijloace de schimb de bani, de fonduri, pot folosi aceste surplusuri pentru a finanța deficitele altor agenți economici în schimbul unei recompense. Această recompensă, bineînțeles, este complex de evaluat, este dificil de evaluat, dar ea va oferi agenților economici cu surplusuri de fonduri o compensație pentru renunțarea pe care ei o fac de a folosi fondurile pentru satisfacerea propriilor nevoi. De fapt, termenul acesta de surplus ce reflectă? Că dispune de mai mulți bani decât are nevoie să cheltuiască pentru satisfacerea nevoilor. Economisește. Cel care economisește se poate decide să
aloce banii către un alt agent economic în schimbul unei compensații. Compensație care poate fi, de exemplu, denumită dobândă, dividende și există poate și alte denumiri. Bun. Hai să vedem cum se face legătura dintre agenții economici cu surplusul de fonduri și agenții economici cu deficitul de fonduri. Practic, între investitor și întreprinzător, dacă vrem să vedem lucrurile într-o formă foarte simplă. Sunt două variante mari. În economia modernă, distincția dintre ele nu mai este chiar atât de severă. Aici este vorba despre piețe financiare, stop, de aici încolo merg intermediari. Nu, s-au amestecat cele două variante și hai să luăm mai întâi prima, piețele financiare. Piețele financiare. Păi, primul cuvânt cheie este cel de piață. Cu alte cuvinte, dacă vrem să explicăm un pic foarte simplu ce se întâmplă, presupunem că aici avem agenții economici cu un surplus. Ei sunt cei bogați în bani, da, bogați. Spunem un... Iar în partea cealaltă avem agenții economici cu un deficit. Ei au idei. Nu au bani, dar au idei. Bun. Și ar trebui ca banii de la cei bogați să circule către cei cu idei. Da. Să avem așa o circulație a banilor. Urmând ca prin materializarea acestor idei să se genereze profituri care se pot întoarce către oamenii bogați. Apare acum o problemă de negociere între cele două părți. Da? Pentru că cele două părți trebuie să se înțeleagă cu privire la termenii contractuali. Această relație prin care banii circulă de la bogați către oamenii cu idei trebuie să se bazeze pe niște drepturi și obligații de ambele părți. Aceste drepturi și obligații vor fi stabilite, bineînțeles, printr-un contract. Dar anumiți termeni ai contractului, cum ar fi prețul pentru folosirea banilor de către oamenii cu idei, este complicat să fie stabilit. Cât să ceară cei bogați. Acum toată lumea știe că în principiu un astfel de contract se negociază în procente. Deci spunem ce procent la banii pe care îi împrumuți, îi iei cu împrumut, să spunem, trebuie apoi rambursat. Gândiți-vă că avem o mulțime de oameni bogați și o mulțime de oameni cu idei. Fiecare acum ar putea să-și negocieze singur condițiile de preț pentru folosirea banilor. Istoric, tot așa venim din istorie, oamenii au înțeles că ar fi mai eficientă o negociere centralizată. Care este diferența? Deci putem să avem negociere individuală. Deci aici este un om cu economisiri bogat, aici este un om cu o idee. Ei doi se întâlnesc undeva la o cafea și încep și se ceartă și negociază. Nu se ceartă, negociază. Cel bogat zice vreau 20% pentru banii mei. Cel cu idei spune nu, îți dau 10%. Și ei tot discută și așa mai departe. Dar alt om bogat de aici se va întâlni cu un alt om cu idei și ei vor negocia la rândul lor. Apare o problemă. S-ar putea ca cel de aici cu idei, da, omul acesta, să obțină până la urmă un preț de, nu știu, 10% pentru bani, în timp ce acesta să obțină doar 15%. 15%. În timp ce omul nostru de aici, care oferise 10%, ar fi putut foarte bine să-i ofere și celui de aici cu 10%. Avea mai mulți bani. Și atunci, vedeți, este o ineficiență, pentru că dacă acesta este A și acesta este B, B
a pierdut. B nu a obținut cel mai bun preț disponibil în piață. Aceeași poveste se poate construi acum invers, de partea bogaților. Dacă A era dispus să plătească 15% sau iar B doar 10%, iar cel de aici ar fi putut și el atunci să ofere banii cu o dobândă mai mare. Cum rezolvăm această situație? Punând toată lumea la aceeași masă. Și atunci ar trebui să fie așa o fel de masă rotunde, unde se întâlnesc bogații, se întâlnesc oamenii cu idei, da? Și începe o licitație. Licitația este o formă foarte interesantă din punct de vedere economic pentru a aloca resurse. Pentru că la o licitație, așa cum știți, în principiu se obține cel mai mare preț posibil într-un mediu colectiv. Foarte mulți oameni sunt acolo sau toți cei interesați. Toată lumea vede ce prețuri s-au oferit și poate să decidă singur dacă plătește mai mult sau mai puțin. Și această licitație, să-i spunem, se materializează într-o piață unde vom avea cerere și ofertă. Pe latura cererii, bineînțeles, vor interveni agenții economici cu idei, ei vor dori fonduri cu împrumut, în timp ce pe latura ofertei vom avea pe așa numiții bogați, cei cu fonduri pentru împrumut de oferit, disponibile. Prin asigurarea transparenței, toată lumea va cunoaște prețul pieței. Și atunci orice întreprinzător de aici, om cu idei, va ști întotdeauna că a obținut cel mai mic preț posibil pentru banii împrumutați. În timp ce oamenii dispuși să împrumute vor ști de asemenea că au putut să ofere banii la cea mai mare dobândă sau cel mai mare randament posibil. Acum, despre piețele financiare putem să discutăm mult. Aici este o definiție foarte simplă. Vedeți, echilibrare directă, deci nu intervine teoretic. Practic nu e chiar așa, dar teoretic nu intervine încă un mijlocitor între agenții economici. Pe piețele financiare se tranzacționează instrumente financiare. Bun, acum sunt mai multe feluri de piețe. Există piețe primare, piețe secundare. Pe piețele primare are loc practic întâlnirea inițială dintre cei ce au fonduri de împrumut și cei ce au nevoie de fonduri de împrumut. Poate ați auzit de un termen, se numește, ia să vedem dacă pot să găsesc pe internet, da? Initial Public Offering, ofertă publică inițială. Hai să ne uităm la varianta în română, dar văd că este foarte săracă. Așa. Spune așa: oferta inițială de acțiuni a unei societăți ce urmează să fie cotată la bursă. Ce avem aici? Avem o societate, adică o afacere. O afacere are nevoie de bani. Dacă ne întoarcem la povestea noastră, am fi unde? Aici este afacerea. Pe latura ideilor. Latura ideilor avem afacerea. Da? Bun. Presupunem că vrem să facem o companie ce va crea un vaccin pentru un anumit virus. Nu-i dăm numele. Și avem și niște idei cum să facem acest vaccin, dar, bineînțeles, producția de medicamente este foarte costisitoare și avem nevoie de mulți bani pe care întreprinzătorii afacerii noastre nu îi dețin. Și atunci, ce putem face este să facem o asemenea ofertă către cine? Către investitori. Da? Investitorii instituționali, se spune, și prin intermediul investitorilor instituționali, adică avem un fel de mijlocitor, dar banii urmează să vină de la publicul larg. Publicul larg fiind aici. Acesta este publicul larg. Eu le-am spus bogați, dar de fapt este vorba de orice om ce are un surplus de bani. Doar dacă
ai economisit niște bani, poți să investești într-o afacere. Altfel, nu se poate. Ok. Bun. Și aceasta este, practic, vedeți, legată de bursă. Pentru că din momentul în care societatea noastră a oferit acțiuni, vedeți aici, acțiuni, și vă rog să citiți ce înseamnă acțiuni tot pe Wikipedia sau, mă rog, pe alte surse. Sunt orice manual de finanțe sau de economie vă poate ajuta. În momentul în care s-au emis aceste titluri, acțiuni, uitați-le aici, ele pot fi ulterior sau vor fi ulterior tranzacționate pe o piață secundară, la bursa de valori. De exemplu, avem și noi în România bvb.ro. Ok. Și asta este bursa noastră de valori. Și aici sunt foarte multe companii. De exemplu, asta e o companie Digi Communication. Poate ați auzit de această companie dacă aveți contract pentru cablu TV sau internet. E posibil să primiți aceste servicii de la această companie, Digi Communication. Bun. Compania Digi a făcut o ofertă publică în urmă cu 2 sau 3 ani, nu mai îmi amintesc exact când. Și atunci ei au venit cu un plan de afaceri, un plan de investiții. Văd că nu se încarcă foarte bine acest... Hai să punem un chart. Este merge. Nu prea merge. Îi dăm aici 3. Ok, bun. Da, au venit cu un plan de investiții, un plan de afaceri și investitorii au cumpărat acțiuni. Deci dacă ne întoarcem la povestea noastră de aici, Digi a fost aici, da, afacerea, s-a prezentat pe piața primară și a obținut bani de la investitorii bogați, să le zicem. Nu toți erau foarte bogați, dar banii au circulat. Bun. Ei, după ce s-a realizat această procedură, acțiunea este acum cotată pe piața secundară, mai precis la Bursa de Valori București, unde investitorii pot să vândă acțiunile către alți investitori. Deci dacă o persoană a cumpărat la oferta publică inițială acțiuni, a dat banii și a luat acțiunile și apoi se răzgândește, vrea banii înapoi, poate să facă acest lucru pe piața secundară. Pentru investitorii Digi, treaba n-a mers foarte bine. Cred că la oferta publică inițială prețul a fost în jur de 40 de lei. Deci cei care au cumpărat acțiuni atunci au plătit în jur de 40 de lei, iar uitați, astăzi prețul este doar de 32 de lei. Cine a cumpărat la 40 și vinde la 32 o să plece acasă cu o pierdere. Dar asta este povestea investițiilor. Întotdeauna există și un risc. Despre obligațiuni găsiți foarte ușor pe internet surse interesante, se numesc bonds. Ok, bond definition, bond finance. Vedeți, este un instrument de îndatorare. Nu știu dacă există și în română cum se zice, obligațiune. Vedeți, titlul de valoare. Acțiunile și obligațiunile, pe scurt, pentru că voi le puteți înțelege foarte bine din alte surse și din bibliografie, în esență reprezintă cam același lucru. Reprezintă un titlu oferit unui investitor prin care se realizează contractul dintre creditor și debitor, sau dintre investitor și întreprinzător, dacă vreți. Marea diferență dintre ele intervine atunci când vorbim despre riscul asociat. Pentru că acțiunile au natura unui titlu de proprietate, devii practic
participant cu drepturi depline, în principiu, la afacere, în timp ce obligațiunile sunt un titlu de credit. Tu devii doar un împrumutător al afacerii, dai niște bani, fără să fii și proprietar. Cu avantaje și dezavantaje. Dacă ești proprietar, ai dreptul să îți dai cu părerea cu privire la afacere, în funcție de procentul pe care l-ai, dar în cazul unui eșec, în cazul unui faliment, vei fi ultimul ce mai recuperează ceva. De obicei, acționarii nu mai recuperează nimic. În timp ce titularul unei obligațiuni are mai puține drepturi decât un acționar, dar are prioritate la rambursarea împrumutului, iar în cazul unui eșec, în cazul unui faliment, are o șansă mai bună de a-și recupera banii decât un acționar. Sunt și alte diferențe. Acționarii pot să obțină în principiu câștiguri nelimitate, în principiu, în timp ce câștigurile de la obligațiuni sunt limitate. Le mai studiați voi pe celelalte surse. Bun, hai să vorbim despre intermediarii financiari, pentru că sistemul pe care l-am explicat aici, de a pune în legătură, ce vorbeam eu, agenții cu surplusuri, surplusuri, cu cei cu deficite, poate să funcționeze și altfel, prin intermediul unor intermediari. Uitați, intermediar. Cel mai simplu și ușor de înțeles intermediar este reprezentat de către bănci. Pentru că, dacă ne întoarcem aici, oamenii care au niște bani disponibili nu sunt obligați să stea să caute afaceri, întreprinzători, să stea la masă sau pe o piață și așa mai departe pentru a obține un câștig prin folosirea banilor. Se pot duce pur și simplu la o bancă și să realizeze un depozit bancar. Prin realizarea acestui depozit bancar, banca ar trebui să ofere o dobândă. Iar o companie precum Digi putea la fel de bine, în loc să meargă pe piața primară, să emită acțiuni, să se împrumute așa, să se împrumute, nu s-au împrumutat, au emis acțiuni. Puteau să contacteze bănci pentru a lua un credit. Iar băncile ar fi asigurat exact același circuit. Dacă vreau să desenez foarte simplu, deci aici este o persoană, facem niște picioare așa, are niște bănuți, se duce cu ei la bancă. Da? Bun, asta e banca. Aici vine omul cu ideea. Vrem să facem vaccinul împotriva unui anumit virus, nu-i dăm numele, și luăm credit de la bancă. E o poveste foarte lungă acum despre cine poate să ia un credit, la ce preț să ia acest credit și vă dați seama că dacă avem o afacere ce deja funcționează, deja are un istoric ce demonstrează viabilitatea ideii noastre și nu avem nevoie de extrem de mulți bani, e mult mai simplu să iei un credit. Și banca, dacă poate fi convinsă de seriozitatea și sănătatea afacerii, va acorda acest credit. Dacă însă avem o afacere nouă, pur și simplu suntem la început, nu avem un trecut care să demonstreze o siguranță, care să demonstreze că deja suntem pe picioarele noastre cu afacerea respectivă, pur și simplu ne trezim noi că am amestecat niște plante și am mai făcut noi niște studii și ne-am jucat cu niște lilieci și avem acum niște idei cum să facem un vaccin. Dar nimeni n-a mai făcut acest vaccin din echipa de întreprinzători. Nici o bancă nu va acorda un credit unei astfel de afaceri, deși ideea s-ar putea să fie în esență foarte valoroasă. Singurul mod de a finanța această idee este prin intermediul unei
emisiuni de acțiuni pe piața financiară. Doar acolo putem să sperăm să găsim niște investitori. Ok. Hai să mai mergem mai departe. Fonduri mutuale, găsiți tot așa pe internet, sunt foarte multe feluri de fonduri. Investment funds. Ok. Uitați, de exemplu aici. Asta e de la Uniunea Europeană, cumva. Comisia Europeană. Ce sunt fondurile de investiții? Fondurile de investiții ar fi pe undeva între varianta cu intermediar simplă, cea menționată în cazul băncilor, și piețele financiare. Practic, poți să pui banii într-un asemenea fond, iar fondul îi duce pe piața financiară. Deci îi duce în numele investitorilor. Printr-un intermediar ajung banii acolo. Și e o poveste cu avantaje, dezavantaje. Un avantaj ar fi că un fond mutual va investi o sumă mai mare într-un portofoliu diversificat. Și dacă nu înțelegeți exact ce spun, Google vă ajută. Diversificat adică cu multe titluri, nu doar o afacere. Un fond mutual are și un management profesionist, sunt oameni care se pricep să investească, dar un fond mutual va solicita și niște comisioane de administrare a banilor. Bun. Ok. Aici văd că apare și o noțiune pe care în principiu ar trebui să o stăpânim deja, nominal versus real în relație cu dobânda. Ce-i dobânda nominală, ce-i dobânda reală. E vorba de efectul inflației aici. Și dacă citim, e foarte simplu, rata nominală nu ține cont de evoluția prețurilor, rata reală ține cont de evoluția prețurilor. De exemplu, dacă intrăm pe internet și mergem la o bancă, luăm orice bancă, nu știu ce, bcr.ro, să văd dacă ne oferă niște informații. Așa, urmărim, acceptăm. Deci noi ești la credite. Spunem că vrem să luăm un credit, dar văd că banca nu prea ne ajută. Ia să căutăm altă bancă, ing.ro. Mai prietenoasă. Hai să luăm altă. www.ing.ro. Nu mergem. Toate băncile sunt blocate. ING Bank. ING Bank. Ia uite. Credit. Rapid. Nici nu mai deschid. Dacă măresc un pic. Zice așa. Dobândă fixă de la 7,99% pe an. În jur de 8%. Aceasta este, atenție, o dobândă nominală. Atât mi se cere, indiferent de evoluția prețului. Atunci noi putem să mergem la BNR, să vedem, vă amintiți cumva de inflația ex ante? Da? Inflația, cam cât ne așteptăm noi să fie inflația? Păi, hai să vedem ce ne spune Banca Națională. Păi inflația s-ar putea să fie, vedem aici o previziune legată de ținta de inflație. Noi suntem acum 2020, previziunea aceasta e mai veche, văd că este de la sfârșitul trimestru 4 2019. 2020, trimestru 1, suntem aproape de trimestru 2, pe undeva pe ei suntem, da, unde inflația este în jur de 3%, dar atenție,
cu roșu, rozul ăsta, vedem de fapt un interval de incertitudine. Deci ar putea să fie și 2%, ar putea să fie și cam 3,5%. Dar noi luăm banii pe un an. Deci o să-i dăm înapoi aici în 2021, trimestru 2. Și atunci trebuie să evaluăm inflația aici, care s-ar putea, atenție, să se ducă până la 5%. Și dacă scădem din 8% dobândă nominală, o inflație de 4-5%, vom obține dobânda reală, cam cât câștigă de fapt banca din acest credit. Ok. Aceasta ar fi o formulă foarte simplă, iar aici, atenție, este un aproximativ, nu mai intrăm în detalii de ce este așa, dar îl folosim ca atare. Reală, nominală, rata inflației. Da? Dobânda reală, I vine de la interest. Rata reală a dobânzii aproximativ egală cu rata nominală minus rata inflației. Așa, și la această lecție mai avem ceva aici, valoarea în timp a banilor. Găsiți în descrierea acestui clip un alt filmuleț care este în engleză, da? E ușor de înțeles legat de acest concept. Foarte pe scurt, să văd dacă găsesc ceva pe internet. Time value of money. Dacă pe Wikipedia ne ajută. Time value of money, am găsit aici. O fi și în limba română. Nu, în limba română nu avem. Ok. Bun. Deci citiți ce este aici. Vă uitați la filmulețul pe care îl găsiți în descriere sau, dacă tot nu înțelegeți, vă uitați foarte pe scurt la ce vă spun acum. Să presupunem că avem acum 100 de lei. Da? Aceasta este valoarea prezentă a banilor mei, 100 de lei. În funcție de rata dobânzii, pot să am însă o valoare viitoare diferită de 100 de lei. Valoarea viitoare ar trebui să fie mai mare. Dacă rata dobânzii este, să spunem, super simplificat și ireal, 10%, înseamnă că peste un an banii mei ar trebui să valoreze 110 lei. Aceasta este perspectiva pornind din prezent spre viitor. Mai interesantă însă este perspectiva inversă, când pornesc din viitor spre prezent. De exemplu, întorcându-mă la ideea de aici. Da? Avem oameni cu idei, întreprinzători. Și un întreprinzător spune, uite, afacerea mea o să genereze 1.000.000 de lei la an. Am o super idee, vând vaccinul și câștig 1.000.000 de lei. Am nevoie însă de bani acum pentru a-mi finanța afacerea. Cât valorează 1.000.000 de lei la anul? Atenție, acesta este 1.000.000 de lei în 2021. Este o valoare viitoare, în timp ce eu mă găsesc aici în 2020. Iar eu vreau în 2020 să-i dau lui niște bani pentru a primi 1.000.000 în 2021. Eu trebuie să găsesc o valoare prezentă a milionului din 2021. Și atunci, așa cum aici 110 era de fapt valoarea viitoare, deci 110 era egală cu 100, așa, pe lângă 1 plus, spunem R, un factor de multiplicare. În cazul nostru R era 10%. 1 plus 0, 1 face 1,1 și înțelegeți voi. Bun. De aici rezultă că 100 egal cu 110 supra 1 plus R. Asta este toată povestea cu valoarea prezentă și valoarea viitoare. Hai să o duc mai sus. Pentru că, de fapt, present value va fi egal cu future value supra 1 plus acest factor R. Acest factor R, care, atenție, dacă facem o poveste pe mai mulți ani, nu doar pentru un an, va trebui și el ridicat la o putere. Dar găsiți mai multe lucruri în ce v-am indicat ca surse suplimentare. Ideea de bază aici este că trebuie să împart acest milion la un factor de multiplicare. Deci
investitorul nostru spune așa, eu aș putea banii aceștia să-i pun în altă parte cu 10% randament. Tu îmi promiți că îmi dai 1 milion în 2021. Atunci înseamnă că milionul tău va fi așa, present value va fi egal cu 1 milion împărțit la, cum am văzut, 1 plus 10%. Și făcând acest calcul o să ne dea, nu știu, cam 900.000 de lei sau cât o da. Aceasta este valoarea prezentă. Și mergem mai departe. Vorbim despre economii și investiții la nivel macroeconomic, deci vederea de ansamblu. Pentru o super simplificare, luăm o economie închisă, atenție, vedeți, Y egal cu C plus I plus G fără NX. Făcând niște mici calcule pe aici, spunem așa că dacă din venit, ăsta e venitul, da? Y, scădem două forme de consum, consumul privat și consumul guvernamental, ce o să rămână aici? Economisirea. Și atunci, în această economie închisă, S va fi egal cu I. Da? S, economisirea egală cu investiții. Ok. Și pe baza acestei formule putem să dezvoltăm un pic povestea, punând și impozitele TU. Aici ce am făcut? De la formula de sus, doar am adăugat plus T minus T. Adică nu se schimbă nimic, dar pot regrupa termenii și am două concepte acum. Economisirea privată, deci sunt banii care rămân la dispoziția sectorului privat după ce scădem impozitele și consumul, și economisirea publică sau soldul bugetului de stat. Că aici avem veniturile statului, T, aici avem cheltuielile statului, consumul statului. Când T mai mare decât G, asta nu se întâmplă niciodată, aș avea un excedent bugetar, da? Deci statul practic ar face o economisire, ar exista niște bani în plus acolo. În esență, T mai mic decât G, iar în România anul ăsta va fi rău de tot, pentru că avem foarte multe cheltuieli din cauza problemelor. Atunci statul are un deficit. Bun. La ce mă ajută toată această poveste? Ca să vedem legătura dintre economisire și investiții, pe care am mai văzut-o de fapt deja la o lecție anterioară, la modelul cheltuielilor agregate, la multiplicatori. Și de aici, să știți, vom construi varianta realistă a unei economii deschise, unde S poate fi mai mic decât I. Cum este cazul din România. Noi investim mai mult decât economisim. Cum e posibil acest lucru? Atrăgând bani din afară. În timp ce Germania are, de exemplu, S mai mare decât I. Pentru că ei economisesc mai mult decât investesc în Germania. Și o parte din banii economisiți de ei se duc în România. N-ați văzut, de exemplu, magazinele Lidl, Metro, Kaufland? Sunt bazate aceste lanțuri de magazine pe bani veniți din Germania. Cum au putut germanii să ne trimită acești bani? Pentru că au economisit mai mult decât au investit în Germania. Și atunci ei investesc și în alte țări. Ok. Păi cam aceasta ar fi lecția. Sper că ați înțeles esența sistemului financiar. Veți învăța mult mai multe lucruri bazate pe aceste concepte când veți studia finanțe, finanțele întreprinderii, finanțe internaționale, macroeconomie financiară. Toate acestea vor fi cursuri ce vor reitera conceptele și noțiunile pe care le-ați văzut astăzi, dar o scurtă introducere cred că v-a fost utilă. Și vă mulțumesc pentru atenție, ne revedem la o lecție viitoare.